Este absolut imbecil, este stupid, este... Salut și bine ai venit la un nou video. Eu sunt Radu, preparatorul tău fizic pentru probele sportive. Astăzi am un video diferit față de tot ce am făcut până acum, pentru că s-a schimbat procedura de admitere la școlile de poliție. Mai exact, s-a schimbat procedura de punctare a probelor sportive și vreau să fac un rant în care să-mi spun părerea mea în legătură cu această schimbare. În primul rând, pentru cei care poate sunt noi pe aici și nu știu, până în acest moment, proba sportivă pentru admiterea la școlile de poliție consta într-un traseu cu obstacole pe care candidații trebuiau să-l parcurgă într-un timp de 3 minute și 20 de secunde. Anumite greșeli pe acest traseu atrăgeau după sine o penalizare de 3 secunde, iar alte greșeli mai grave aduceau descalificarea concurentului. La final, cei ce aveau, după aplicarea penalizărilor, cei ce aveau un timp mai mare de 3 minute și 20 de secunde erau declarați respinși, iar cei ce aveau un timp mai mic de 3 minute și 20 de secunde inclusiv, erau declarați admiși și mergeau mai departe la proba scrisă, unde dădeau un test din română, engleză și istorie, în cazul Academiei de Poliție, se făcea media la scris în funcție de nota obținută la scris și astfel era făcut clasamentul în funcție de numărul de locuri disponibile la școala respectivă. Din punctul meu de vedere, până aici, totul era corect, pentru că această probă sportivă avea rolul de a impune acea minimă condiție fizică pentru fiecare viitor agent de poliție. Practic, fiecare care urma să intre în poliție trebuia să poată să se cațere peste acea ladă de 1,60 m, să alerge în timpul stabilit tot acest traseu. Deci, practic, o minimă condiție pentru toată lumea. Totul corect până aici. Nimic nemai văzut până acum. Mulți au sărit și aici și au spus că nu este corect, că de ce și bărbații și femeile trebuie să sară tot 1,80 m. Aici nu sunt de acord. A fost stabilit o normă minimă care este accesibilă pentru toată lumea. Cei care ați lucrat cu mine știți că sunt anumite elemente de pe traseu cu care nu sunt de acord, cum ar fi capra de gimnastică. Nu are nicio noimă. Dar în fine, cum spuneam, a fost stabilită o normă minimă care este accesibilă tuturor cu puțină pregătire fizică. Ceva asemănător se întâmplă și la New York State Police. Pentru admitere este la fel un traseu utilitar aplicativ, mult mai util decât acest traseu al celor de la MEI și cred că ar putea să se inspire de acolo. Este mult mai mult orientat către rezistență și aplicativitate în viața de zi cu zi, decât acea capră de gimnastică și elementele noastre care multe nu au niciun sens. Dar asta este partea a doua. Din nou, acolo acel traseu are o normă minimă, valabilă și pentru bărbați și pentru femei. Cei care iau sunt declarați admiși, cei care nu trec în timpul respectiv sunt declarați respinși. La fel, nu comentează nimeni absolut nimic. Problema apare în momentul în care performanța pe traseul utilitar aplicativ este notată cu note de la 5 la 10 în funcție de timpul scos, iar baremul nu este diferențiat în funcție de sex. Asta este exact modificarea pe care tocmai au adus-o bunii noștri prieteni din MEI. Deci, practic, în momentul de față, traseul utilitar aplicativ rămâne exact același. Nu se schimbă absolut nimic. Numai că, în funcție de timpul pe care l-ai scos, vei primi o notă în felul următor. Acesta este tabelul cu timpii după aplicarea eventualelor penalizări și nota aferentă fiecărui interval de timp. Ce avem aici? Sub 2 minute și 5 secunde pentru nota 10, între 2 minute și 5 și 2 minute și 8, 9,80, 2 și 8, 2 și 11, 9,60 și așa mai departe până la 3 și 20, care ce este peste 3 și 20 este nepromovat, la fel ca și până acum. Iar această notă reprezintă jumătate din nota finală, făcându-se medie cu nota de la scris. Iar acest lucru nu numai că este greșit, este cu adevărat scandalos. În viața mea nu am auzit de așa ceva. M-am interesat care sunt procedurile de admitere la alte instituții care cer probă fizică prin afară. Nicăieri nu există așa ceva. Peste tot pe unde există un barem de punctare a performanței fizice cu note, acest barem este diferențiat între bărbați și femei. Nu există barem comun, decât în cazurile cum a fost și până acum, în care există un standard și există admis și respins. În momentul în care dai note, nu ai cum să punctezi după un barem comun performanța bărbaților cu performanța femeilor. Este absolut imbecil, este stupid, este... Hai să intrăm un pic în detalii. Pentru nota 10, timpul este de 2 minute și 5 secunde sau mai puțin. Eu, pe la toate simulările la care am fost cu elevii mei, eu nu am văzut niciun băiat care să se apropie măcar de acest timp. Cred că cel mai bun timp
secunde care am auzit pe la vreun băiat a fost 2 minute și 17, 2:20 pe acolo. Nu am văzut pe nimeni să se apropie de 2 minute și 5 secunde. Este imposibil? Nu cred că este imposibil. Cred că se poate face. Dar dacă este atins de un sportiv de performanță, care asta a făcut toată viața lui, care a făcut sport toată viața. Deci dacă băieții nu se pot apropia de acest 2 minute și 5 secunde, care sunt șansele fetelor? Eu, din experiența mea ca preparator fizic, dacă văd o fată că fuge sub 2 minute și 55 de secunde acest traseu utilitar aplicativ, pot spune despre ea că este o fată foarte bine pregătită din punct de vedere fizic. Deci de unde au scos ăștia acest barem de 2 minute și 5 secunde, atât pentru bărbați cât și pentru femei? Nu știu, să mă lămurească și pe mine cineva, spuneți-mi și mie, cum l-a scos? Nu știu, stăteați așa pe wc și vă gândeați, ce timp să punem? Hai cu 2 minute și 5 secunde, hai că sună bine. Nu știu, la fel cum vă gândeați când făceați traseul aplicativ și vă gândeați, ce să mai punem pe el? Hai să aruncăm o capră de gimnastică acolo. Hai că sună bine, nu? Că e foarte util să știi să sari capra în meseria asta de polițist, nu? În loc să pui un obstacol, să te cațeri pe ceva, pe niște scări, peste un gard sau ceva util ce poți să folosești în viața de zi cu zi. Ca să nu mai zic că o idee și mai bună ar fi fost să existe locuri diferențiate pentru cei ce vor să lucreze la birouri, da? Pe la pașapoarte, pe la ghișee și așa mai departe, și cei care vor să facă muncă de teren. Iar cei care vor să lucreze la birouri, să fie scutiți de proba sportivă și să se facă departajarea strict în funcție de nota la scris, și astfel vor avea niște oameni mult mai bine pregătiți pentru acea muncă de birou, iar cei care vor să lucreze pe teren să rămână același traseu utilitar aplicativ cu un barem poate mai riguros, un 3 minute și 00 sau poate un 2 și 55. Barem minim atât pentru bărbați cât și pentru femei, și astfel vei avea niște oameni mai bine pregătiți care vor să facă muncă de teren și să fugărească infractori. Da, ar avea logică, dar deja hai că o dau în utopii. Hai să revenim la ce se întâmplă acum. Ce ar fi trebuit să facă foarte simplu era să stabilească un barem diferit pentru bărbați și pentru femei. Plecând poate de la cel mai bun timp înregistrat sesiunea trecută de o fată, cel mai bun timp înregistrat de un băiat, media timpilor scoși de fete, media timpilor scoși de băieți, și în funcție de valorile astea te orientai și scoteai niște note între atât și atât nota 5, între atât și atât nota 6 pentru femei și astea sunt pentru bărbați. Foarte simplu și ușor de aplicat și atunci nu se mai supăra nimeni. Sau la fel cum se întâmplă la ANP. Scoase locuri separate pentru bărbați și pentru femei. Astea sunt locurile pentru bărbați, astea sunt locurile pentru femei. Simplu, nu se mai supără nimeni, frate. Deci, cum spuneam, din punctul meu de vedere, este o inepție această schimbare, pentru că fetele vor pleca din start cu un dezavantaj. Bineînțeles că vorbim despre un spectru larg de persoane cu diverse pregătiri, vor fi și anumite fete care să-i depășească pe anumiți bărbați. Dar acestea vor fi în general excepțiile. Cele mai mari note vor fi ale bărbaților, pentru că, cum spuneam, au avantajul genetic. Chiar sunt curios dacă există persoane care mă urmăresc și se pricep la drept sau sunt avocați, să-mi spuneți dacă sunt legale aceste schimbări și dacă există vreo cale de atac a acestor schimbări legislative. Acum, întrebarea voastră sunt sigur că vine. Cum va afecta această schimbare pregătirea noastră pentru traseul utilitar aplicativ? În primul rând, nu va mai funcționa acea abordare cu n-am făcut sport niciodată, mă apuc și eu de pregătire cu 3 luni înainte și poate iau de trecere. Da, tocmai am avut o sportivă pe care am luat-o de la zero, în 3 luni a luat traseul utilitar aplicativ pentru admiterea de acum 2021 la Academia de Poliție. Nu va mai mult funcționa această abordare pentru că nu te mai poți mulțumi cu nota 5 la sport. La ultima sesiune de admitere la Academia de Poliție în 2021, prima medie la scris a fost 9 și 40, iar ultima medie de intrare a fost 8 și 10. Dacă să zicem că ai luat nota 5 la sport și prin absurd să presupunem că ai luat 10 la scris, asta ar însemna media de 7,5. O medie mică din punctul meu de vedere cu care nu cred că ai avea șanse să intri. Deci va trebui acum să trageți pentru timp pe traseu, nu doar pentru timp de trecere. De asemenea, eventualele penalizări vor conta mult mai mult. Mulți dintre voi mergeați pe premiza că am luat o penalizare la săritura în lungime, am mai luat o penalizare la capre, lasă că oricum scot timpul. Ei bine, aceste penalizări acum vor conta mult mai mult, pentru că sunt 3 secunde care se adună cu alte 3 secunde, poate cu alte 3 secunde. Și uite, așa s-au făcut 9 secunde, iar 9 secunde pot fi diferența de un punct între 6 și 7, între 5 și 6 și pot face diferența între admis și respins când se calculează media finală. Din punct de vedere al pregătirii, asta înseamnă rezistență la greu, iar rezistența nu se face din păcate peste noapte, oricât ai vrea și
și oricât de mult ai vrea tu să muncești, nu poți să faci în câteva luni rezistența necesară pentru a scoate 2 minute și ceva pe acest traseu utilitar aplicativ, pentru că vorbim de adaptări fiziologice care trebuie să se întâmple în corp. Și aceste adaptări, ca să se întâmple și ca corpul tău să ajungă la nivelul ăla, este nevoie de timp și de efort constant, o perioadă lungă de timp. Este vorba de adaptări structurale, trebuie să se schimbe însăși forma inimii, trebuie să se schimbe mușchii, trebuie să se modifice vasele de sânge în interiorul mușchilor, structura vaselor de sânge în interiorul mușchilor, trebuie să se optimizeze procesele biochimice prin care corpul eliberează energie. Toate astea se fac în timp, supunând corpul unui efort constant, o perioadă lungă de timp. Deci ca fată, ca să scoți într-un an de zile, plecând de la zero, un timp mai mic de 3 minute sau un 2,55, poate, în cazul în care ești foarte talentată, mi se pare absolut imposibil. Chiar am primit o întrebare de la o domnișoară care mă întreba ce trebuie să facă o fată ca să poată să scoată un timp de 2 minute și 5 secunde pe acest traseu. Iar răspunsul meu a fost atletism de performanță cu specializarea în probele de 800, poate 1500 de metri și apoi câteva luni de pregătire specifică pentru traseul utilitar aplicativ. Deci cam despre asta vorbim, ca să poți să te apropii ca fată de nota 10. Ca băiat poate e ceva mai ușor, dar la fel vorbim de câțiva ani buni de pregătire fizică. Asta am vrut să vă transmit astăzi. Vreau cu această ocazie să trag un semnal de alarmă pentru că nu mi se pare deloc ok ceea ce se întâmplă. Cum spuneam, dacă sunt unii dintre voi cu cunoștințe de drept sau avocații, aștept un mesaj să-mi spuneți dacă există vreo cale de a ataca aceste modificări, dacă sunt legale sau nu. Iar dacă există vreo cale de a le ataca, vă rog din suflet să o faceți, pentru că eu, ca fost sportiv de performanță și antrenor, nu pot fi de acord ca fetele să concureze cu băieții pentru note în probe ce implică forță și rezistență fizică. Asta am avut pentru astăzi pentru voi. Ce pot să zic decât mult succes, începeți pregătirea pentru că deja e cam groasă treaba. O zi frumoasă vă doresc și numai bine. Salut!